Astăzi ne jucăm Biho Pro. Bun. Nu uitați, dați un like, subscribe, clopoțel și toate cele. Ce? N-a murit acolo. Vă place cuțitul meu? Cum? Înțeleg ce trebuie să fac acolo, că eu nu mor. Habar n-am. Atâta e nivelul. Oh, deci hai să... Opa, o tot bagă reclame. N-am ce face. Hai să ieșim și să jucăm la tată. O să ne alegem Marcu, că avem altul. Avem, uite, aștia 3. Hai să luăm un carambit. Hai să jucăm parcurs care... Uite. Frumos că l-am luat. Haide. Asta. Nu uitați, căutați-mă și pe YouTube. Nu pe YouTube, pe TikTok. O să vă pun numele meu în descriere. Să face cât mai mult urmăritori, la fel și pe YouTube. Ce fac aici? Aha. Aoleu. N-am ce fac dacă am picat aici. Ce fac dacă am picat aici? Ce fac dacă am picat acolo? Nu mă pic. Nu mă pic. O să revenim. Gata, am revenit. Ui. Sunt începător și nu mă prea descurc. Deci... Mamă, ce tot cat? Când o să ajung la 40 de abonați, o să încep să fac live-uri, dar până atunci ținem tot cu videourile. Deci dacă vreți să fac live-uri, trebuie să facem 40 de abonați. Nu, stai că le drum fake. Trebuie să-mi iau o mai mare avânt, dar cum o are? What? Ce-am făcut? What? Stai, că mai e sigur. What the? Nu știu ce se întâmplă. Bun. Bine. Fol. Să hai. Ce. Forță. Și acum aici. Nu. Ce păcat. Că am căzut acolo. Nu. Sunt cam noob. Deci, pe știu juca, bun. Nu trebuie aici, trebuie să sar. Aproape sărea. M-a săturat deja câte reclame bagă ăștia. Opa. Dar nu
Frate, de ce merge toată lumea pe acolo? Să spuneți în comentarii dacă vreți să filmez cu Standoff 2 clipuri, să fac cu Standoff 2. Ziceți-mi dacă vreți. Și dacă o să vreți, o să fac. Dacă nu, o să fac. Și să zic, bum, faci bum. Și acum? Unde? Acolo. Nu te rog să o cădezi. Ai, serios, schimbăm apa. N-am avut ce face. Și ne luăm și cuțitul celălalt care mi-a picat mai înainte, dar n-am filmat. Bun. Uite, jucăm asta. Hai să vedem. Să ziceți în comentarii dacă aveți și voi Biho Pro. Dacă l-aveți, să-mi spuneți. Wow, mamă, faină mapa. Foarte tare. Opa, lag. Nu. Nu știu. Nu lag. Reclamă. Stai că dăm repede. Hai mă. Bă, ce e asta, bă? Încep? Bun. Bun, forță. Aoleu. Mama, am lumpit de lag, parcă. Mamă, m-am dus, tată. Am dus forță, dar a murit acolo. Hai să mai mergem o dată tot așa. What? Nu. Să spuneți dacă vreți să puteți videouri cu Standoff 2 sau Free Fire și Free Fire. Sau Minecraft dacă vreți. Spuneți cu ce jocuri să filmez, că eu nu prea am idei. Ziceți-mi voi cu ce vreți, Brawl Stars, ce jocuri vreți. Că le instalez și o să ne vedem împreună. Ce trebuie să facem pe ele. Bun, hai. Când ajungem la asta de aici, cred că o să închid filmarea. Ce joc este? Wow, forță, mamă, ce mere. Cam acolo am căzut un pic, ce să zic. Uite, pe aici și măcar mai trebuie să sar, nu știu de ce. Aoleu, o să repet. Stați un pic, mi-a apărut ceva de pe TikTok. Că mai înainte a postat un videoclip pe TikTok. Hai, ultima încercare. Ultima. Și după aia vă las. Gata. O să ne vedem în alt episod. Nu uitați dați like, subscribe, chiar dacă v-am mai zis o dată asta. Și ne vedem în alt videoclip. Pa, pa, pa!